Bravo! Bravo, hai, Tei este un ciobănesc belgian malinois, are 12 luni și provine din canisa școlii de dresaj de la Sibiu. Unitatea Ministerului Administrației și Internelor crește și dresează câini care sunt folosiți în activitățile pe care oamenii legii le desfășoară împotriva infractorilor. Din păcate, câinele ales de polițiștii din Roman, județul Neamț, pentru a fi dresat să găsească urme, nu colaborează. Instructorii spun că este un câine aparte și nu poate fi dresat împotriva voinței lui. Deci nu putem să trecem la o altă etapă dacă nu îndunește condiția, adică, cum să spunem, ca la școală. Deci dacă copilul nu știe să scrie, cum trecem să facem adunări sau alte așa, dacă cățelul nu iese în prima fază, el nu depășește prima fază, nu trece la al doilea prag, cum să spunem. Trebuie luat încetul, etapă cu etapă. Dacă nu depășește, e clar că nu putem să mergem mai departe. Alături de Tei este Max, un câine expert în găsirea urmelor. Are experiență și răspunde excelent la comenzi. Înapoi. Culcat. Așteaptă. Mort. Cu ajutorul lui, instructorii au încercat să-l atragă de partea legii și pe Tei. Max, hei, aici. Haide. Nu, azi, nu-ți la minte, bineînțeles. Bun, ții minte, mă. Haide, mă. Hai, Max. Bravo, băiatu! Din păcate, Tei refuză să colaboreze și din această cauză, polițiștii trebuie să-l scoată la licitație și astfel să ajungă civil. Patrupedul nu se înscrie în standardele de evaluare și nu poate fi folosit în teren în munca polițienească. Deja a fost organizată o licitație, însă nu s-a prezentat niciun doritor. Acum urmează o alta la care prețul de pornire este cu mult sub valoarea reală a unui câine din rasa ciobănesc belgiană, care are și pedigree. Undeva un cățel la vârsta lui costă undeva la 1000 de euro. La 2-3 luni de zile când a venit la noi, costa între 350 și 500 de euro. Este vaccinat, adică are sănătate, are pedigriu, care poate, cine știe ce înseamnă un pedigriu, îți dă seama ce valoare poate să aibă un cățel. Doar că standardele poliției spun că el nu trebuie să continuăm munca cu el. Noi nu avem o problemă în a munci în continuare și a duce la un anumit nivel, dar nu se pare că în balanța între munca unui polițist și cățelul acesta a înclinat spre a aduce alt cățel care să aibă din prima standardele care trebuie. Polițiștii instructori spun că patrupedul are alte aptitudini și că de randament în apărarea unui teritoriu. Poate păzi gospodăria și poate deveni un membru de nădejde al unei familii, dar nu poate deveni polițist.